Suntem la granița Uniunii Europene și a Alianței Nord-Atlantice aici. Avem graniță comună cu Ucraina pe brațul Chilia al Dunării. Suntem la o distanță de mai puțin de 300 de kilometri de peninsula Crimea și la aproximativ 40 de kilometri de insula Șerpilor. Este un mediu de securitate volatil în proximitatea granițelor noastre, iar forțele navale române dețin capabilitățile necesare pentru a asigura securitatea fiecărui cetățean al României, fiecărui cetățean al alianțelor și structurilor din care facem parte. Thank you.